Guvernul Republicii Moldova a fost construit în anul 1964 după un proiect al arhitectului Friedland în Piața Marei Adunări Naționale din Chișinău. Guvernul se organizează și funcționează în conformitate cu prevederile constituționale, având la bază un program de guvernare acceptat anterior de către Parlament. Piatra de comemorare a victimelor ocupației sovietice a fost instalată la 28 iunie 2010 de către Primăria Municipiului Chișinău, dată proclamată printr-un decret semnat de fostul președinte interimar Mihai Gimpu, drept zi de comemorare a victimelor ocupației sovietice. Polițistul de patrulare Iurie asigură ordinea publică din incinta guvernului. El este obligat să patruleze timp de 8 ore pe zi doar în fața guvernului. Han Suk-Jonch este un profesor de turism din Coreea. El a venit pentru prima dată în Moldova și va petrece doar o zi turistică. Și asta pentru că pe 7 februarie la ora 16 va zbura la Olimpiada din Sochi. Un patinoar în aer liber este amenajat în fața guvernului. Patinoarul are o dimensiune de 25 pe 30 de metri. Pentru amenajarea acestuia au fost cheltuiți peste 200.000 de euro. Biletul pentru 40 de minute de patinat costă 40 de lei. Dumitru este unul dintre angajații de la patinoarul din fața guvernului. El activează de la deschidere și spune că în ultimele săptămâni numărul vizitatorilor a scăzut.